Hai că una. Hai! Ia, filmează. Hai că filmează. Hai în continuare? Nu, hai. Cei doi să... Știu! Hai, ridică-mă! Du-te dracu. A, și să suie sus și sare! Hai să ne suim aici! Du-te. Bă, bă, bă. Hai, și tu! Hai că sar așa, nu mă văd. Laure! Hai să încercăm una aia de acolo, bă! Hai! Du-te dracu. Încă o dată! Uite-o! Încă o dată! Sar tu. Aoleu, stinge, gata, nu mai.